Bună ziua și bine v-am regăsit pe canalul de YouTube al itdirect.ro. Începem astăzi seria tutorialelor dedicate dispozitivelor de tip NAS sau Network Attached Storage, produse de Synology, brand cu 20 de ani de experiență în domeniul soluțiilor de stocare. Ne dorim ca prin acestea să venim în întâmpinarea nevoilor clienților noștri, cât și a tuturor celor care își doresc să învețe cum să pună la punct aceste dispozitive de stocare atât de utile în orice mediu, de acasă și până la locul de muncă, de la nivelul de începător până la cel avansat. Și pentru că fiecare astfel de serie trebuie să înceapă de undeva, primul episod este dedicat punerii în funcțiune a dispozitivelor de stocare în rețea și a instalării sistemului de operare Synology Disk Station Manager. Tutorialul de astăzi este realizat cu ajutorul NAS-ului Synology DS420G cu 4 lăcașe de montare a unor unități de stocare cunoscute și sub numele de hard discuri și cu ajutorul a 2 astfel de unități de stocare a câte 4 tera fiecare. Am ales această configurație datorită considerentului că aceasta este configurație optimă recomandată pentru punerea la punct a unui spațiu de stocare în rețea suficient de încăpător și puternic pentru toate mediile de utilizare, de la utilizarea acasă cât și cea la birou în cadrul unui mediu Office cu un număr mic spre mediu de utilizatori. Al doilea beneficiu dat de acest tip de configurație este dată de opțiunea ca mai târziu, în funcție de nevoi, să puteți face foarte ușor un upgrade sau o mărire a spațiului de stocare disponibil prin adăugarea pur și simplu a uneia sau mai multe unități de stocare cunoscute sub denumirea de hard discuri sau, de ce nu, chiar a unui SSD. Fiecare dintre pașii descriși în cele ce urmează pot fi urmați în cazul majorității NAS-urilor Synology, diferind între modele doar metoda de alimentare, fie cu ajutorul unui alimentator inclus în pachetul standard de accesorii, fie prin alimentarea directă de la rețea, sursa de alimentare fiind în gamele superioare de funcționalitate internă. O altă diferență ar fi dată de metoda de atașare a unităților de stocare la dispozitivele NAS Synology, diferite modele oferind o gamă destul de variată de posibilități și locații de montare a hard discurilor în funcție de model. De notat însă că procedura de montare a unităților de stocare este detaliată în documentele prezente în pachetele de accesorii, acolo unde sunt prezente și toate piesele necesare atașării unităților de stocare la NAS-ul respectiv. Atât cu introducerea, acum să parcurgem pas cu pas etapele punerii în funcțiune a unui astfel de dispozitiv. După scoaterea din ambalaj și înlăturarea foliilor protectoare ce pot fi prezente pe unele componente ale NAS-ului, accesați spațiul de stocare intern al hard discurilor și montați în conformitate cu pașii detaliați în ghidul de start rapid unitățile de stocare în lăcașele dedicate, utilizând componentele prezente în interiorul NAS-ului, precum și în pachetele de accesorii. Atașați hard discurile astfel montate pe suporții dedicați la NAS, închideți trapele de acces și alimentați aparatul, atașând dispozitivului imediat după aceea și cablul de rețea ce permite accesul dispozitivului la rețeaua internă a locației în care doriți să-l montați. După aceea, utilizând un PC conectat la aceeași rețea și un browser cum ar fi Firefox sau Chrome, accesați în bara de căutare adresa find.synology.com, aceasta putând fi accesată indiferent dacă rețeaua internă la care montați NAS-ul este sau nu legată la rândul ei la internet. Veți vedea după realizarea conexiunii o fereastră de obicei de culoare albastră a programului Synology Web Assistant, care vă va cere să vă conectați la noul NAS atașat la rețea, în cazul acesta un Synology DS420G. Apăsați butonul Connect, apoi citiți și bifați căsuța de acceptare a condițiilor de utilizare ale softului Synology. Veți fi întâmpinați imediat după aceea de fereastra de Setup sau fereastra programului care vă va permite punerea la punct a NAS-ului dumneavoastră Synology. Apăsați butonul Setup. Urmează fereastra de instalare a sistemului de operare, pentru instalarea căruia aveți nevoie de o conexiune activă la internet sau, mai bine zis, rețeaua în care este montat NAS-ul dumneavoastră Synology trebuie să dispună de o conexiune activă la internet pentru realizarea instalării sistemului de operare, iar NAS-ului trebuie să îi se permită accesul la internet dacă nu are deja acces prin setarea permisiunilor necesare în interfața routerului rețelei. Odată realizați pașii anteriori, imediat după apăsarea butonului semnalizat în cazul nostru în culoarea verde și cuvintele Install Now, suntem avertizați că toate datele prezente pe unitățile de stocare atașate NAS-ului vor fi șterse.
Dacă aveți toate datele necesare de pe respectivele hard discuri salvate pentru a merge mai departe în procesul de punere la punct a NAS-ului, dumneavoastră trebuie să bifați avertismentul scris cu roșu și să apăsați mai departe pe butonul OK pentru a permite operațiunea de ștergere a hard discurilor și începerea procesului de descărcare și instalare a sistemului de operare. Odată făcut acest pas, sistemul se conectează automat la internet și în aproximativ 10 minute va descărca și instala sistemul de operare, progresul operațiunii fiind vizibil pe toată durata în aceeași fereastră. După instalarea automată a sistemului de operare și un restart automat al NAS-ului, veți fi întâmpinați de o altă fereastră care vă va cere să definiți numele pe care Network Attached Storage-ul sau NAS-ul îl va purta în rețea, precum și utilizatorul principal al acestuia și parola. Odată ce definiți acești parametri și apăsați butonul Next, veți fi întâmpinați de alte câteva ferestre care vă vor cere să puneți la punct opțional contul Synology, ce permite punerea la punct a funcției Quick Connect și instalarea pachetelor software recomandate de Synology, pași care nu sunt însă obligatorii dacă nu vreți să utilizați respectivele funcții, însă despre beneficiile cărora vom reveni în unul dintre episoadele viitoare. Finalul procesului de punere la punct este semnalat de fereastra inscripționată You're All Set, ce are mai jos butonul Go, la apăsarea căruia vă veți afla în câteva secunde în fereastra de administrare, de unde puteți accesa toate funcțiile dispozitivului dumneavoastră de stocare în rețea, despre care vom discuta în episoadele următoare. Mulțumim partenerilor noștri de la Synology România pentru ajutorul acordat în realizarea acestor tutoriale, iar pe dumneavoastră vă invităm să vă abonați la canalul nostru și să accesați linkurile din descriere către selecțiile special pregătite de NAS-uri Synology, potrivite fiecărui tip de utilizator în parte, de la începător la avansat. Până data viitoare, toate cele bune!